Algoritmul Bellman-Ford determină un graf orientat cu costuri drumurile de cost minim de la un nod ales ca sursă, vom considera 21, la toate celelalte noduri. El funcționează după următorul principiu. Avem o coadă în care ținem noduri. La un moment dat vom extrage primul nod din coadă și vom încerca iterarea prin tot veciniului, încercând să îmbunătățim costurile până la respectivii vecini. Dacă îmbunătățim costul până la un nod, avem două posibilități. Dacă nodul respectiv este deja în coadă, nu îl vom mai adăuga, deoarece îl vom parcurge ulterior. Iar dacă acesta nu se află în coadă, îl vom adăuga la sfârșitul costului. Pentru implementarea algoritmului, avem nevoie de următoarele structuri de date. Avem nevoie, în primul rând, de coada în care vom ține nodurile. Avem nevoie de un vector care să ne codifice prezența sau absența nodurilor în coadă. Mai avem nevoie de un vector în care vom ține costul de la sursă până la nodul I. Și, evident, avem nevoie de listele de adjacență pentru a ține grafic. În coadă se vor afla maxim n noduri, deci numărul este n de n. Vectorul codifică la fel toate nodurile și vectorul de costuri la fel pentru toate nodurile. Iar listele de adjacență sunt memorie OD. Deci avem o memorie totală de OD. Inițial vom avea un vector de costuri pentru nodul sursă costul 0 și pentru toate celelalte noduri costul de infinit. Și în coadă vom avea inițial doar nodul sursă, adică nodul în cazul nostru. Bun. Îl scoatem pe unul din coadă și iterăm prin toți vecinii lui, adică 3 și 5. Pentru 3, ne uităm în CD3 și vedem dacă se pot actualiza costul. În cazul nostru, costul de minus 3 este mai mic. Și pentru nodul 5, costul va fi 6. Ne uităm în 3. Vecinii 3 sunt 2 și 4. Pentru nodul 2, costul va fi de 3 plus minus 2, adică minus 5. Și pentru 4, costul va fi 3. Îl scoatem pe 3 din coadă. Ne uităm în 5. Vecinile 5 sunt 3 și 2. Pentru 3 avem un cost de 11, deci nu-l actualizăm pe 3. Iar pentru 2, noul cost va fi de minus 13. Dar vectorul care ne codifică prezența sau absența unui nod în coadă ne va spune că nodul 2 este deja în coadă. Deci nu îl mai introducem încă o dată. Îl scoatem pe 5. Următorul nod este 2. Din 2 nu putem ajunge niciun alt nod. Scoatem pe 2 din coadă. Ne uităm în 4. Din 4 putem ajunge în 5. Costul va fi 6. Îl introducem pe 5 în coadă și ne actualizăm. Acum ne uităm în 5. Vecinii 5 sunt 3 și 2. În 3 costul va fi mai mare de minus 3. Deci nu îl introducem pe 5 în coadă. Și în 2, unde costul va fi minus 14. Îl introducem pe 2 în coadă, îl eliminăm pe 5, ne uităm din nou pe vecinului 2, 2 mai are pe 5, deci îl eliminăm și pe 2 din coadă. Față de timpul de execuție al algoritmului Bellman-Ford obișnuit, care este ODNOM, acest algoritm se comportă mult mai bine în practică, datorită faptului că în coadă nu sunt ținute neapărat toate nodurile la un moment dat, deci se vor parcurge mai puțin de n. Acest algoritm prezintă
și un avantaj foarte important, acela față de alți algoritmi de determinare a drumurilor minime grafuri, cum ar fi algoritmul Dijkstra. Algoritmul Bellman-Ford funcționează și pe colțuri negative în graf.